Bine v-am regăsit! Astăzi învățăm despre BitMax, un exchange mai diferit față de celelalte pe care poate le știți, poate ați auzit de BitMax, poate nu. Astăzi vom învăța despre leverage trading, vom învăța ce înseamnă să iei o poziție de long, dar ce înseamnă să iei o poziție de short. Poți să pariezi oare că prețul Bitcoin și scade? Da, și vom învăța în acest video cum se face acest lucru. Desigur, am amânat să fac acest video deoarece riscurile pentru a folosi acest tip de exchange cu leverage sunt foarte mari și vom vorbi despre riscuri și pașii pe care trebuie să urmați întâi înainte să luați o poziție de trading pe bani reali. Vom învăța despre toate aceste lucruri în acest video pe care nu trebuie să-l ratați. Revin imediat. Cum vă ziceam, astăzi vom învăța despre BitMax, cum să faci trading cu leverage pe BitMax, cum să iei o poziție de long, cum să iei o poziție de short, ce este un limit order, ce este un market order și cum poți tu vedea dacă prețul scade să iei un short, dacă prețul crește să iei un long, în ce condiții. Ei bine, haideți să începem. Acesta este exchange-ul, este BitMax, puteți să vedeți aici www.bitmax.com și am și un link de afiliat dacă vreți în descriere, puteți să faceți cont prin acest link, o să primeți, nu știu, ceva din fiurile voastre sau ceva de genul, ceva foarte infim. Dacă nu, niciun fel de problemă, nu trăiesc din treaba asta, scrieți pe Google aici BitMax și nu luați prima, deoarece prima este cu ads-uri în mare parte și altcineva își folosește linkul de afiliat. Puteți să scrieți voi aici www.bitmax.com direct și o să vă ducă pe acest exchange. Faceți cont, cred că deja ar trebui să știți cum să faceți un cont. Nu o să vă ceară după ce vă faceți cont datele de buletin, decât o adresă de e-mail. Acolo trebuie să verificați mail-ul, să vadă ei că este în regulă. Ok, după ce faceți cont, foarte, foarte important, trebuie să vă setați Two-Factor Authentication, adică dacă aveți Google Authenticator pe telefon, aveți acolo în APIs, vă duceți la My Account și vedeți acolo How to set up Google Authenticator și o să vă dea un cod. De fiecare dată când vă logați, o să vă ceară acel cod. În regulă. După ce vă faceți cont, așa arată platforma. Nu o să vă arăt partea dreaptă, deoarece acolo este și o adresă de e-mail și nu vreau să dau datele mele personale pe canalul de YouTube. În regulă, în acest moment în cont am 0.046 Bitcoin. Asta înseamnă 0.0046, asta înseamnă 36.25 de dolari pe care o să-i folosim în acest exercițiu să vă arăt vouă cum să luați poziții de trading pe BitMax cu leverage. În regulă, înainte să începem, desigur, riscurile sunt foarte mari, de aceea nu ar trebui să faceți la început trading pe bani real, ar trebui la început să faceți cu sume foarte mici dacă faceți pe bani real sau ar trebui să le faceți pe hârtie. BitMax puteți depozita doar Bitcoin. Dacă mergeți la My Account o să vedeți deposit aici și puteți depozita Bitcoin, aveți și un QR code, aveți și adresa aici de Bitcoin. Doar Bitcoin, dacă trimiteți altceva, nu o să meargă pe această platformă, doar Bitcoin puteți depune. După ce depuneți, vedeți aici că aveți un minim de 0.0001 XBT, adică 10.000 de Satoshi. Vă invit să faceți trading pe sume foarte mici la început, să vă deschideți un Excel și să vedeți dacă sunteți profitabili sau nu.
Când o să deveniți profitabil și vă simțiți voi confortabil, atunci luați pe sume mai mari, până atunci nu. Ok, hai să mergem înapoi pe platformă și să vedem cum să ia o poziție de long. Așa arată interfața, aveți aici limit order și market order. Care este diferența între limit order și market order? E bine, limit îți fixezi tu personal un preț. De exemplu, prețul este acum 7902 și tu vrei să cumperi la 7600. Îl fixezi de aici și cumperi la acel preț contracte, deoarece asta cumperi aici, contracte XBT înseamnă contracte de Bitcoin. În regulă, la market cumperi la prețul care se afișează pe market în acest moment. Și care este diferența? Ei bine, de fee-uri, dacă folosești market order, fee-urile o să fie mai mari, dacă folosești limit order, fee-urile o să fie mai mici. Cam asta este diferența. Și altă diferență, dacă dai pe market, imediat ți se umple orderul. Dacă dai pe limit, o să trebuie să aștepți până ajunge la prețul pe care tu îl fixezi. Până acum, cred că toate lucrurile sunt clare. Ok, hai să mergem ce înseamnă leverage. După cum vedeți, aveți aici leverage. Puteți să-l fixați până la 100x leverage. Eu l-am fixat la 30x leverage în acest moment. E bine, acest leverage înseamnă că tu cu 0.046 de Bitcoin poți să cumperi de 30 de ori mai mult Bitcoin. Adică tu poți să joci cu 30 de ori mai mult Bitcoin. Care e schema? O să vă arăt un pic mai încolo. Tu dacă ai $37, poți să joci, nu știu, cu 5-600, depinde, cam $600 dacă ai 30x leverage, numai că tu nu pierzi 600, tot 37 sau 36 cât ai în cont o să pierzi, adică tu nu poți să pierzi mai mult de balanța pe care o ai în cont. Ok, hai să vedem dacă putem pune o comandă de buy long sau sell short. Long înseamnă că tu pariezi că prețul Bitcoin va crește, sell short înseamnă că tu pariezi că prețul Bitcoin va scădea. Da, poți face asta, dacă nu știai deja, poți să pariezi că prețul Bitcoin scade. Vă dați seama, cei care au pariat asta de la 19.000 deja fac foarte mulți bani când prețul Bitcoin scade. Sau cei care au luat long la $3.100 deja au făcut foarte mulți bani, chiar dacă n-au folosit leverage. Ok, dacă folosești leverage, în acest moment poți să vezi aici, costul este 0.0047, noi avem 0.00046 și mai scădem. Hai să vedem 10.050 cât ne dă, 0.046, puteți să vedeți aici costul. Order value, tu joci cu 0.1328. Cum vă ziceam, joci cu mai mult Bitcoin decât ai, deoarece folosești leverage. Și cumperi $1.050 în loc de cât ai în cont 36. Care este schema? Dacă apăsăm pe buy long, putem să vedem aici order value 0.13, costul 0.0046, fiindcă nu poți mai mult decât ai în cont. Available balance, asta este. Market price 7914 și acum vine partea cu prețul lichidării. Deci, dacă prețul se duce sub 7685.5, că tu ai luat long, vei pierde cei $37, cu o fluctuație de doar 2,9%, adică $229. Deci dacă prețul fluctuează în această zonă și atinge 7685, bam, tu deja ai pierdut, ai fost lichidat și nu vei mai avea nici o balanță. Asta înseamnă să folosești leverage. Poți să joci cu mai mulți Bitcoin, numai că partea negativă, dacă se ajunge la acel preț al lichidării, care este de 2,9%, ai pierdut tot. Dar dacă prețul merge în favoarea ta și crește, faci dublu. De exemplu, dacă prețul crește cu 2,9%, tu ți-ai dubla banii. Din cei $35 faci 70. Și tot așa, poți să oprești trade-ul oricând vrei tu. Imediat vă arăt după ce plasăm acest trade. Ok, la ce sumă l-am pus eu? La 7902 pe limit buy. Hai să vedem pe limit buy cum arată dacă îi dăm buy. Order submitted, îl vedem aici, dar poziții nu avem. De ce? Avem un active order care nu a fost umplut, deoarece prețul în acest moment este la 7903.5, deci prețul nu a fost atins și acum așteptăm să vedem. Ei bine, nu o să așteptăm de dragul acestui exercițiu și o să-i dăm cancel, deoarece n-are rost să așteptăm. Îi dăm cancel și vedem că din nou
ne-a revenit balanța 0.046 și acum mergem pe market. Pe market dăm direct buy și la fel 2.88, dacă cumva crește, dacă cumva scade cu 2.87, bam, imediat ne-a lichidat. Ok, nu-i dăm încă buy, deoarece vă arăt și sell. Deci dacă i-am dat sell market, dacă prețul ar urca cu 8136, adică facem short în acest moment, imediat ați fi lichidat. Deci tu pariezi când dai sell, pariezi că prețul va scădea și nu va urca. Hai să vedem dacă face sens. Suntem pe grafic la XBT. Noi, liquidation price, dacă ar fi să luăm long, mie îmi place să iau mai mult longuri decât shorturi. Hai să vedem long. Prețul este de lichidare cu un, cât avem aici, 30x leverage, parcă da, 7691. Hai să vedem, 7691 pe unde e, 7694. Este cam aproape de acest Wix pe care îl vedem aici în 30 septembrie. Ar putea să mai scad un pic leverage-ul să fie undeva pe aici. Hai să vedem dacă putem scădea leverage-ul. Dăm cancel. Scădem leverage-ul de aici. Bam. Și dăm, hai, un 25. 25 X leverage. Cu 25x leverage puteți să vedeți că costul a urcat. Nu mai putem cumpăra atât de mult Bitcoin și trebuie să scădem suma de aici. Hai să vedem 900 unde ne duce 47, 880, 46. Ok, 880 dăm buy market din nou și asta ne duce la un preț de 7644. 7644 este pe aici. Ok, face sens să luăm acest trade. În regulă, liquidation price-ul acum este de 274 de dolari în jos, deci dacă prețul scade cu 274, bam, am lichidat, am pierdut tot. Cu 3,46%, cu cât folosești mai puțin leverage, cu atât ai mai mult spațiu de manevră, cu cât folosești mai mult leverage, levier, sau cum vrei să-i zici tu, cu atât crește, cu atât scade procentele de lichidare și cu atât scade și prețul de aici. Ok, sper că a fost destul de clar. Hai să-i dăm buy market order la prețul ăsta. Bam, i-am dat buy. Și putem vedea că a fost deja filled instant, numai că fee-urile o să fie mai mari. Fee-ul cred că este un XBT, adică undeva la 98 de cenți, deoarece văd că total am 0.045 în acest moment. Deci aceasta este poziția noastră, o putem vedea și la poziții. Și aici este un realized PNL. Aici vedeți profitul sau pierderea pe care o aveți. În acest moment am profit 0.001, deoarece prețul a crescut cu puțin, nu știu, cu 10 cenți, în fine, a crescut foarte, foarte puțin. Aici vedem margin pe care îl avem, puteți adăuga pe margin. Eu nu am ce să adaug, deoarece nu mai am alți bani în acest cont demo. Ok? Și putem vedea value aici, 0.111 XBT, atât avem, adică 880 de dolari. Noi jucăm cu 880 de dolari, cu toate că în cont avem 37. Noi nu putem pierde 880 de dolari, tot 37, doar ce folosim leverage. Sper că deja asta ați înțeles. Dacă nu, reluați video de la început sau lăsați un comentariu și o să încerc să vă explic pe cât pot eu mai bine. Ok, asta înseamnă să iau o poziție de long. Pe Bitcoin puteam să iau și de short, dar în acest moment eu nu place să iau short pe Bitcoin, deoarece este la suport pe care îl vedeți aici și nu se știe când îl va sparge. Da, arată bearish, dar nu se știe când îl va sparge. Momentan nu cred. Ok? Cam asta este ok. Deci limit, puteți să faceți limit sau market. Ce avem aici? Stop market. Hai să dacă dăm pe el. Stop limit. Deci dacă dați pe stop limit, puteți să vă fixați un stop loss. De exemplu, dacă prețul se duce la 8000, da, și tu ai profit, nu știu, 0.0001 XBT, poți să-ți fixezi un stop loss. Deci, stop loss-ul este așa. Dacă tu, de exemplu, vrei să pui un stop loss la... Dacă prețul scade sub, să zic, 7000, trebuie să fie peste liquidation price, nu poți să pui stop loss-ul sub. Deci 7700, hai să zicem 7700. Acesta este stop price la care se va, orderul tău, dacă ești pe stop limit, orderul tău va face parte din
acest order book. Până atunci nu va apărea. Deci până când prețul nu atinge 7700, nu va apărea în order book. Și aici limit price-ul este la cât vrei tu să vinzi. Deci în momentul în care ajunge 7700, se va executa un trade la prețul de, pe care îl vrei să-l pui tu aici, 7699. Ok? Deci când ajungi la 7700, bam, îți bagă un trade la 7999, până atunci nu ți apare nimic în order book. Sper că asta a fost clar. Care e diferența? Deja aveți un stop limit, puteți să dați pe el și apoi aveți și stop market. La stop market îți ia la valoarea în care este marketul. Care este diferența între cele două? Dacă vrei să închizi o poziție instant, de exemplu prețul se prăbușește și vrei să o închizi instant, bam, apeși de aici market și ți-ai închis poziția, sau de aici market, bam, și ți-ai închis poziția. Numai că din nou fiurile sunt de vreo 5 ori mai mari dacă faci market. Dacă faci limit, din nou sunt mai mici. Ok, putem să punem un stop limit. Dacă tu ești long, ce înseamnă în acest moment? Că vinzi. Dacă ai fi fost short, ar fi trebuit să cumperi. Deci este inversul lucrurilor. În momentul când închizi poziția de long, trebuie să o cumperi. Deci, dacă apăsăm asta, ne zice așa. Ne zice că da, nu apare aici. În fine, noi avem un 25x leverage. Dacă prețul se va duce la 7700, ne va executa un order. Hai să vedem, sell. Bam. Și apare aici la stops. Bam. Și apare aici la stops. Încă nu este executat, că zice untriggered aici și nu este executat. Dacă merge în favoarea mea acest trade și ajunge pe la 8100, bam, poți să-ți crești stop loss-ul ca să nu cumva să fii executat. Cel mai important este să nu fii lichidat. În acest moment avem 0.002 XBT profit, adică 5.14% pe acest trade. Ok, cam asta e și cu stop loss-ul. O să-i dau cancel deoarece nu am nevoie de un stop loss în acest moment. Ok, dacă prețul crește, poate o să pun un stop loss, cu toate că suma este infimă. Cam asta este, puteți să faceți trading și pe alte altcoins, dar nu vă recomand Cardano, Bitcoin Cash, același lucru. EOS, Ethereum, Litecoin, orice vreți voi, puteți faceți long și short. Ce vă recomand eu? Recomandarea mea este să depuneți foarte puțin Bitcoin, nu știu, 1, 2, 3 dolari și să începeți cu trade-uri mici, să vi le treceți într-un Excel frumos, să vedeți dacă aveți pe 1, 2, 3, 4, 5 luni, dacă cumva aveți, hai să mergem înapoi la poziție, dacă cumva aveți profit sau nu. Nu încercați cu sume mari de la început, deoarece o să pierdeți, fiindcă la început este destul de greu să faceți bani, mai ales că nu înțelegeți cum luați poziții. Ei bine, vă uitați pe grafic, vedeți cum arată RSI-ul în acest moment pe 4 ore. Parcă vrea să ducă în jos, dar nu este confirmat, de aceea cred că nu va face cross în jos în acest moment. RSI-ul este încă în sus pe 4 ore. Poate pe daily sau pe 1 hour. Pe 1 hour vedem RSI-ul în sus, destul de erect, și vedem că pe 1 hour avem cross. Deci cred că prețul se va duce în sus. Asta și se întâmplă de când am luat noi acest trade. Avem 0.003 XBT. Deja am făcut profit pe acest trade, 7%. Cam asta e, vă uitați la trendurile macro. Dacă vreți să luați un trade mai mare, mergeți pe weekly și dacă ați fi luat aici un trade de la 7600 short, ați făcut o groază de bani. Dacă ați fi luat aici un long la 3200, ați făcut o groază de bani. Dar aceste trade-uri pe săptămână sau pe lună sunt foarte rare, vreo 3, 4, 5 pe an, cred eu, aceste trade-uri cu swing-uri de mai mari de 2-3 mii de dolari. În fine, cam asta este. Sper că ați înțeles ce este leverage-ul, sper că ați înțeles cum să-l folosiți. Aveți leverage până la 100x, nu vă invit să faceți leverage până la 100x, nu vă invit să faceți nici pe bani pentru început, deoarece este foarte volatilă piața și puteți pierde foarte repede banii pe hârtie întâi, fără niciun risc, bam! Și aveți aici un calculator. Ia uite, foarte frumos, avem un calculator aici. Și puteți să vă vedeți profitul. Deci noi, hai să vedem ce am făcut în acest moment. Am luat un long la 7900, cât? Aici este 7910. Ok, 7910. Bam. Și ce leverage a fost? 25x leverage.
Bun, dacă prețul ajunge la 8200, hai să zicem 8300. Dacă prețul ajunge la 8300, 1250, eu am dublat poziția. Deci dacă prețul se duce la 1250, eu din cei $35 pe care am investit fac 70 și pot închide poziția pe un swing de doar 4%. Nu trebuie să aștept ca Bitcoin să se ducă de la 8.000 la 16.000 ca să-mi dublez banii. Asta înseamnă leverage și este foarte bun pentru cei care au fonduri mici de investit. Vă puteți dubla, tripla Bitcoinul din cont sau îl puteți pierde pe tot. De aceea nu vă recomand să faceți trading la început pe bani, ci pe hârtie. Și vă luați aici, bam, ați zis voi că ați intrat aici, treceți pe hârtie, vedeți ce se întâmplă cu trade-ul, când vă fixați un stop loss, bam. Când îmi fixezi un stop loss pe acest trade? E bine, dacă trece de 7950, mă scuzați, o să fixez un stop loss, poate break even, adică să nu pierd nimic la 7910. Deci am intrat la 7910, nu vreau să pierd nimic, fac un stop loss la 7910, sunt break even. Cel mai important este să nu vă lăsați pozițiile să cadă foarte mult. Când intrați și este în favoarea voastră, fixați-vă un stop loss, numai că o să vă ia fi probabil $1 sau probabil 2, depinde unde închideți, la market, la limit. Depinde unde închideți. Puteți să închideți de aici direct la market, dacă închideți la market o să vă închide direct și o să vă ia fi. În regulă, sper că ați înțeles. Cam asta este. Dacă aveți întrebări, dacă vreau să faceți cont, o să aveți link în descriere, un link de afiliat. Dacă nu, e regulă, nu trăiesc din asta, este doar o pasiune și sper că ați învățat ceva astăzi. Dacă cumva ați învățat, nu uitați să dați un like, share, subscribe și chiar puteți dona, dacă v-a plăcut și vreți să susțineți acest canal, puteți dona Bitcoin și Ethereum, aveți link în descriere. Dacă nu, niciun fel de problemă, nu trăiesc din chestia asta, este un hobby. În regulă, sper că eu am spus tot ce era de spus, mai e vorbit și despre cross-trading, dar asta într-un alt video, deoarece este un pic mai complicat cross-trading-ul ăsta și în momentan țineți-o simplu, faceți trading pe Bitcoin cu leverage, dar cu sume foarte, foarte mici, țineți-le într-un Excel și vedeți dacă aveți profit sau nu. Că n-are rost să faceți trade-uri pe bani mulți dacă nu sunteți profitabili pe termen lung. Sper că ați înțeles în acest video că puteți face short pe Bitcoin. Vai, adică poți să pariezi că prețul Bitcoin scade. E bine, în acest moment cei care cred că Bitcoin se va duce la zero au șansa să ia o poziție mare de short, adică să parieze că prețul Bitcoin scade și se duce la zero. Vă invit să faceți treaba asta, de fapt nu vă invit, era o glumă. Nimic din ce zic eu aici nu este un sfat financiar, dar era o glumă pentru cei care cred că Bitcoin se duce la zero. E bine, să vă puneți banii pe treaba asta fix aici pe BitMEX, fără niciun act de dignitate, nimic, când aveți bani aici, puteți să vă duceți la withdraw și să vă retrageți banii. Bam, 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 bam. Simplu, simplu. Ok, sper că ați înțeles. Dacă v-a plăcut, lăsați un comentariu, discutăm, dați un like, share, subscribe. Noi ne auzim. Zi bună!